lume, eu sunt Flavius și astăzi vom face Brawl Stars împreună cu Miță. Și el filmează acum, filmează și el. Salut! Amândoi filmăm, amândoi, da. Astăzi o să ne jucăm Brawl Stars. Na bun. Brawl Stars. Eu o să joc. Alături de Darius, alături de Flavius. M-am bucurat că am prins și tot pe numele lui, vine să zic. Tot numele lui. Uite, aici se pare că avem două quest-uri. Bă, și de ce am auzit că nu știu în câte ore se termină quest-ul sau ceva. Știu eu ce se termină, fiți atenți, zici. La el zice că ăsta o să se termine în 8 ore. Și o să vă bage direct de la început. La început vă dau 30 de gemuri. Și la ăsta... Bă, să nu zici, trebuie să-și pun aici rapid, la 60, că la 46. Eu sunt la... Deci, fiți atenți, aici, oameni buni, aici, la 1 vă dă, în loc de Big Box, vă dă 30 de gemuri. Aici, când ajungeți la 20, vă dă 30 de gemuri iară. Și când ajunge la 25, iară încă 30. Șmecher, știți. Na, acum să dăm un meci de Brawl. Așa. Na, și... Na, n-am ce să mai zic, primul episod. Da, înainte să zic, am uitat să vă zic un singur lucru. Dați like și abonați-vă. Și subscribe. Multe subscribe-uri. Am să facem peste 20.000 de like-uri. Abonați și like-uri. Da. O să facem poate și PUBG, nu se știe, poate. Eu nu o să fac PUBG, că nu mai am contul, că m-am enervat. Bine, hai să luăm pe El Primo. Că-i prost. Pe mine mă omoară. Să știi că nu-i bun Poco. Deci fiți atenți. Bum. El joacă cu Poco și Poco nu-i bun deloc. Bă, dar am quest pe Poco. E faza la mine. Am ultimata. L-are pe Brock. Fac. Fiți atenți. Nice, showdown. Bine, nice. Mori. Bun, am omorât. Trebuie să-l omorâm pe Primo. Dă-i în el. Nu el trebuie să dea tine și tu el. Hai, dă-i, omoară. S-am omorât el pe mine. Nu contează, măcar am făcut un win. Bravo. 7 trofee. Am făcut și quest pe Jackie, nice. Primești, dacă joc cu ea de 10 ori, primești 500 și mai joc de 6 ori 250. Și eu mai am nevoie de 5 meciuri și mamă, 120 din așa, total. Și 5 meciuri la quest. Deci hai să vedem. Trebușoara, treaba mea. Merge fain. Dacă vă întrebați, da, noi suntem prieteni și chestii de astea. Sara, taci din gură că filmez. Așa, noi suntem prieteni și gata. Acum vrem să mai dăm încă un meci. Stai că... Sara, taci din gură că filmăm. Așa, mai dăm acum un meci. Am pus un pic pauză că am avut o mică problemă cu cineva. Da, înainte să fac asta, să dăm, ca să ne auziți mai bine, dăm puțin mai încet muzica de la Brawl Stars. Hai să dau și eu. Ca să ne auziți, știți? Așa, bine, cum am dat acum să o dau la maxim, ca să mă aud. Așa. După că când am 30 de poate să facem și Minecraft, poate. O să facem și un episod de Minecraft. Un prim episod de Minecraft alături de Flavius, că am făcut 4, maxim 3 episoade de Nintendo Switch. Na bun, să dăm un din ăsta. Hai să vedem. Dacă astăzi o să puteți să ajungem aici la bonus Big Box. Dacă acum o să pun o mică pauză. Hai să vă arăt. O mică pauză. Să-i zic ceva la prietenul meu. Aici, ce o să-ți ia? În loc de ăsta. Aici, în loc de bonus. Acolo, pe ăla. Pe ăsta? Na bun, am revenit. Acum ne invită o fată care se cheamă Ana. În fine.
Hai, dă și o mapeana aici, uite. În fine, ok. Are față cu Nani. Da. Uite, am 10 gemuri, mai trebuie să ajung până la quest-uri. Mai trebuie până la 35. Și spuneți în comentarii ce să cumpăr. Skin-ul pe asta, pe Shelly, pe Jackie sau pe Nita. Ce Jackie, mă? Nita. Să apară. Și când o să apară, o să scrieți în comentarii, știu. Și scrieți în comentarii dacă mai o să mai apară încă o dată sau spuneți ce să cumpăr. Și nu uitați să ziceți și voi în comentarii dacă mai vreți să fac episoade de Brawl Stars sau dacă nu, nu. Sau dacă nu, dar spuneți în comentarii dacă vreți să ne lăsăm de Brawl Stars. De tot. Eu nu cred că mă las că e norocos contul ăsta să fii jopii. Stai să văd ceva. La name. Aici. Poți să-ți schimb. Schimbă-l să fii jopii. Ne. Bă, chiar e norocos numele. Na, bun, acum o să dăm un meci de Brawl Stars. Și nu vreau să... Adică al doilea meci, nu un meci de Brawl. Bă, da mai un meci de Brawl. Al doilea meci și mai încă unul, și mai încă unul. Așa. Da, o am pe Jackie, nu știu dacă el o are. Nu am pe Jackie, dar o să o am pe Jackie, fac un Jackie. Poate o să-mi cadă în acest episod sau în episodul următor. Poate îmi cade, să zicem, ce ați vrea să-mi cadă? Rico, Daryl, Carl, Wi-Fi. Fuck you. Adică, Helmi, n-am zis nimica. Eu stau aici, sunt ascuns. Sper să nu vină... Nu, mama, Shelly pe mine! Rămâne talent! Ha, uitați aici pe Rosa, e înconjurată de mine. Și o să omoară pe mine, și ea să mă omoară pe mine. Fac, o să mor. Bă, fac. M-a spawnat gamerul, s-a spawnat. Gamerul. Nice, l-am omorât. Bun, l-am omorât, prieten. Bravo. Vai, vine Spike. Și? Spike. Shit. Te-a omorât Spike? Nu. Da. Mamă, îți doi de Spike, îți doi. Eu omorât Shelly, nice. Shelly, hackeriță. O dată Știu. o lovitură și o pat. Bă, Shelly, trece-mi viață. Hai. Mamă, sper să nu vină roboțelul aici. Am ultimata. Stai puțin. Asta nu vine Shelly cu pat. Dă-i în el! Bun, dă-i! Nice, bine. E bun. Bine, Trebuie să boșilor. omorâm pe Shelly. Unde-i? Aici, uite-o. Are găgicul, nu! Am omorât. Nu, te cred. Ne-au omorât, oamenilor. N-ați auzit nimic. O să te omoare, frate, te omoară. O să fac pau. Am să fac o pauză și cred că o să închei video-ul ăsta că am dat un raid. Am făcut o criză. La vedere. Like, subscribe, abonat, comentarii și pa. Acum ai ieșit de pe Brawl Stars. Gata. Am închis video-ul. Acum poate să mai dăm încă un meci. Dacă vrea prietenul meu să mai dăm un meci. Nu cred că mai dau. Nu cred că mai ajung eu. Atunci să dăm la prieten. Hai vedem câți brawler ai. Ăla e pe Rico. Da, știu că l-am pericut. Na bun. Acum o să-l dau afară pe prietenul meu. Și acum o să jucăm un meci de solo cu Jackie. O să dau pe sala într-un gol.
Ai, Rosa aici, vai! Oameni, mă omoară Rosa! Stai, nu știam că Rosa omoară Jackie. De fapt, cine știa asta? Ai de mine, vine botul, vine botul! Vine și Rosa. Lasă-mă, botule. Stai cu mine, stați cu mine. Na, bun, acum noi mai... Nice. Acum noi... Vreau să omorâm... Acum noi... O să stăm aici și o să omorâm pe Rosa, care s-a băgat să fie aia să fie. Zici ceva. Ciao! Nu s-a auzit? Scoate-mi picărsile. Atâta. Scoate-i casca și puneți în ureche. Zici ceva. Un trofeu? Ciao! Da, degeaba că te aude dacă spui casca în ureche. Na bun, acesta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să rupeți butonul acela de like, abonați și subscribe-uri și la pa, pa!